Consilier, ați beneficiat și dumneavoastră de multă pădure pe partea cealaltă, bineînțeles, ați moștenit și așa mai departe, ați tăiat cum ați putut, nu mă interesează ce a fost pe vremurile respective, absolut. Deloc. Dar între timp s-au schimbat niște legi în România. Nu la Ghimeș-Făget, în România. Și legile, conform codului Silvic, care este în vigoare, prevede în felul următor. Ce a fost cu partidele de nevoi locale, cu cetățenii și toată lumea mergea cu calul și cu atelajul și să scoată, nu ne mai permite legea. Trebuie să ai o firmă autorizată, să ai atestat de exploatare forestieră de 5, de 10, de 15 sau de 100 de mii de metri cub. Și trebuie să scoți lemn. Nu depinde de primarul Oltean Peter din comuna Ghimeș-Făget. Asta știți și dumneavoastră foarte bine. Între timp, când au fost problemele alea, că toată lumea fura în comuna asta, lemnul comunei și pădurea comunei, cum ziceți dumneavoastră, a avut și ocolul Silvic Ghimeș-Făget atestat de exploatare forestieră. Dar din cauză că, cum să exprim ca să fie foarte corect, din cauză că s-au certat unii cu alții din care nu am făcut parte eu, nici într-o tabără și nici într-o cealaltă tabără, stați așa, că erau tabere, a luat atestatul de exploatare a ocolului. Trebuia să așteptăm 3 ani să facem înapoi atestatul ocolului Silvic Ghimeș-Făget. Am putut să facem înapoi, am angajat-o, am luat un TAF, acum am făcut un proiect. Primul proiect pe fonduri europene de când funcționează ocolul Silvic și încă mai luăm utilaje și așa mai departe ca să putem să scoatem lemnul de foc și lemnul ăla putrezit de care vorbiți. Nu acum ar trebui să scoatem, trebuia să scoată altcineva. Dar nu intru în amănunte că putem să discutăm până diseară pe tema asta. Momentan funcționează un depozit de lemne în comuna Ghimeș-Făget, unde nu cred că cineva s-a dus și să cumpere lemne și nu a fost servit și nu a putut să cumpere. 2 la mână. Cine construiește și așa mai departe poate să le cumpere. Am avut o hotărâre de Consiliul Local cu care am putut să-l ajutăm cetățenii care construiesc pe bază de cerere, cu autorizație de construcție și dăm lemn la jumătate de preț. Inclusiv am sponsorizat la Lunca de Sus, centru de ambulanță. La Busturasa, centru de pompieri. Școlile și așa mai departe. Din păcate, în ultimul an, s-a modificat legea aia. Că nu mai putem să sponsorizăm nici instituțiile respective, inclusiv UAT Ghimeș-Făget. Trebuie să-și cumpere lemnul de foc cu care încălzim aici. Nu contează că ne aparține nouă. Trebuie să cumpărăm. Domnul de la ocol, șeful de ocol de la Ghimeș-Făget, facturează lemnul de foc către UAT Ghimeș-Făget și îl plătim. Asta e adevărul. Că astea sunt legile în țara asta și trebuie să respectăm. Până când nu se schimbă legea. Revenind înapoi la pășunile, de care ziceți că e foarte scump chiria. Într-adevăr, e 340 de lei pe hectar. Ce s-a întâmplat și cu pășunile? Pășunile, până acum când am venit eu, nu avea amenajament pastoral făcută niciodată. Prin lege suntem obligați să facem amenajamentul pastoral. Conform amenajamentului pastoral și măsurătorile făcute timp de 1 an de zile, ne-a ieșit suma asta minimă pe care trebuie să încasăm. Redevențele și așa mai departe. Suntem obligați. Dar revenind la pășunile comunale, domnul Oltean Viorel, acum nu vă supărați, dar dumneavoastră, înainte de a fi taxele mărite și așa mai departe, ați avut o asociație. Inclusiv în afară de dumneavoastră erau încă 2 asociații care, după informațiile mele și informațiile mele sunt foarte bine fundamentate, ați încasat o grămadă de bani.
Haideți să Și vă acum, zic ca eu. cetățeni, Nu, nu, încasăm nu, bani. nu, nu, nu. Și acum, ca cetățeni Doamne, crescători de animale. Ascultați-mă până la capăt și după aia aveți replica la răspuns. Dumneavoastră în 2010 și 2012, ce am eu aici extrase și așa mai departe de la minister, ați încasat 7 miliarde de lei. 7, nu 700, 7 miliarde de lei. Asociațiile. Nu, numai dumneavoastră. Cum eu? Asociația dumneavoastră. Păi mă În refer. afară de dumneavoastră încă au încasat 1 milion și ceva și 1 milion și aproape 1 milion de euro per total. Numai Și câți oameni erau plătiți și plătit la ăia? Câți oameni erau plătiți și pentru ăia s-a plătit la fisc, s-a plătit. Păi nu, da, am înțeles. Așa, e bun, Ce ați ziceți. făcut dumneavoastră în comuna asta? Pentru cetățenii comunei Ghimeș-Făget din banii ăștia. Și vă zic ce ați făcut dumneavoastră. Ce se vede. Ați luat un ATV sau nu mai știu ce era atunci pe vremea aia. Ați avut și Jeep. Ați cumpărat imbusuri, ați cumpărat nu mai știu ce. Și în rest, către cetățenii comunei Ghimeș-Făget, nici către el, nu ați făcut absolut nimica. Nici către școală, nimic. Ați dat un pachet gratis pentru copiii noștri din comuna noastră, din banii ăștia? Dacă am dat vreun pachet? Da, Păi din da, banii da. ăștia. Nu din banii ăștia care ați primit de la statul român. Păi eu trebuia să dau un ban la școală, la cineva, dacă eu eram Păi asociație. Dacă ați încasat 7 miliarde, ce Păi ați făcut cu banii? domne, noi am curățat pășunea, noi am întreținut pășunea, am avut animale pe pășunea respectivă, altfel nu ne dădea Uniunea Europeană banii respectivi. Păi nu ne dădea Uniunea Europeană, asta era condiția, să ne asociem. Acum câte asociații mai sunt? La nivel de comună mai este vreo asociație? Păi le-ați omorât și încet începeți să omorâți pe fiecare în parte, fiecare crescător de animale. Domnul Viore, dumneavoastră ați încasat 7 miliarde. Nu? Posibil, poate 7, Posibil. poate 70. Nu. Atât am pe 2 ani, poate mai mult. Poate 70 dar de... atâta e clar. Poate 70. Treaba dumneavoastră. Ne-am putut dezvolta, am putut să luăm utilaje pentru noi, Și pentru asociație. atunci A trebuit să desfințăm asociația. Domnul, A trebuit să desfințăm pentru că dumneavoastră băgați fitile. Noi n-am putut. Erați care băgați toți fitile ca așa și pe dincolo. În loc să lăsați să se dezvolte asociațiile în comuna asta, pe cale asociativă, dumneavoastră ați băgat fitile la toți că ăla așa și pe dincolo. Deci să fim foarte serioși. Nu, opriți-mă un pic. Domnul Viore, eu v-am pus întrebare, dumneavoastră ați răspuns altceva. Ei nu, ce să răspund? Păi dumneavoastră mă acuzați că eu... Păi acum dumneavoastră vreți să încasați dumneavoastră banii de la cei de Uniunea. Adică noi să-i luăm de la Uniunea Europeană și să-i dăm dumneavoastră la primărie. Păi creșteți dumneavoastră animale. Luați dumneavoastră, creșteți animale și puneți-l pe pășune. Pe noi excludeți-ne și aruncați-ne din... Domnul Viore, dumneavoastră momentan plătiți 345 de lei pe hectar, nu? Nu? Și câți bani luați pe hectar? Dar ce vreau să vă întreb? Am întrebat, răspundeți. Câți bani luați pe hectar? Pe 345 plătesc. Da. În afară de plățile astea v-am spus. Am de plătit toate cheltuielile care sunt pentru întreținere. Nu. Aveți 4 hectare luați sau 3 hectare. Cât aveți de luat? 4 hectare. 4 hectare. Dar din care e eligibil numai 3 hectare și... 3 hectare. 3 hectare și ceva. Câți bani luați de la API? Păi eu iau și pe terenul meu, că nu am numai de la primărie. Eu pentru teren, eu am 4 hectare terenul meu și mai am 4 hectare de la primărie. Eu așa l-am calculat. Ceea ce pășunează vaca vara, să am asigurat pe pășune, că nu o să bag. Haideți că nu vreți să răspundeți. Păi nu că nu vreau să, cum nu vreau să răspund? Dumneavoastră nu aruncați, Domnul Viore, că dumneavoastră... pe 3 hectare jumate, cu 2000 de lei, luați 7000 de lei. Momentan. Așa. Pe 7000 de lei luați
Aveți animale foarte bine, le îngrijiți, faceți și trăiți din el. Pe 7.000 de lei. Cât trebuie din 7.000 de lei plătiți la primărie cu 340 de lei, 345 de lei, ori 3,5, vine 1.200 de lei. De la 1.200 de lei în sus până în 7.000 de lei aveți 6.800 de lei, nu? 6.800, dar stați că mai din ăia mai am cheltuieli, eu, nu? Eu am cheltuieli din astea. Pe dumneavoastră că ați făcut amenajamentul silvic, opriți-vă puțin, ați făcut amenajamentul silvic și prin asta dumneavoastră motivați că ne luați banii. Păi de ce ne luați banii dumneavoastră? Dacă nu creșteți animalul, este pășune, este... Nu, dar e taxă, dar dumneavoastră nu mă percepeți taxe. Percepeți prețuri, ajungem și la taxă și impozite. Deci tot, dumneavoastră știți să percepeți de toate. Aici este problema. Dar pe noi ce facem? Că văd că cu tot ce ziceți dumneavoastră că ne asigurați și în asta, noi trebuie să plecăm de aici. Nu trebuie să plecăm. Păi noi trebuie să plecăm, efectiv. Domnul Viore. Păi dumneavoastră așa v-ați pus problema de parcă ar fi efectiva primărie. Primăria dispune de totul. Care este motivul? Că dumneavoastră ați făcut amenajament pastoral? Da. Păi dacă dumneavoastră ați făcut amenajamentul pastoral, zicem că ai luat un an, ți-ai recuperat banii pentru amenajamentul pastoral, dar de ce iei în fiecare an? Vrei să-mi iei 300 și ceva? Păi nu suntem nici noi căzuți în cap să mâncăm mărul de jos. Domnul Viore, din banii aia care le-ați luat acum... Ce faceți dumneavoastră cu ei? Plătiți, asta vreau să spun. Dumneavoastră plătiți din banii aia, vreți să plătiți împrumuturi? Cumva pentru comună? Ați luat 37 de miliarde de lei și vreți cumva să plătiți? Aveți informație greșită. Păi nu știu, 35. Păi dacă dumneavoastră ați luat bani împrumut pentru comună, vreți să-i plătiți cu banii care îi luați de la noi? Ar trebui să plătesc din banii aia care ați furat dumneavoastră și gașca dumneavoastră de la comună. Eu am avut gașcă? Care este gașca care a furat? Am eu gatere? Am avut eu tafuri? Domnul primar, nu vreau să vă jignesc, dar dacă ne uităm pe activitatea dumneavoastră financiară, pe rezultatele financiare pe care le declarați dumneavoastră din anul 2020 de când sunteți primar, dumneavoastră aveți cifră de afaceri de 10 de miliarde. Și aici ne punem întrebarea noi, dacă dumneavoastră înainte nu aveați beneficii și nu aveți cifre financiare de genul ăsta, de unde aveți acum cifrele astea financiare? La cifre financiare la ce vă referiți? Păi de care le declarați prin firmele care le dețineți, familia dumneavoastră. Dar aici ați greșit. Păi nu că am greșit, pentru că noi dacă ne uităm la toate. Păi haideți să ne uităm, ne-am uitat deja. În 3-4 ani de zile, cifrele de afaceri. Dar nu trebuie să vă justificați. Nu trebuie să vă justificați, că se vede clar ce mașini aveți dumneavoastră, cu ce vă plimbați, cum vă etalați în fața tuturor. De unde? Dumneavoastră nu puteți să ascundeți un aspect. Înainte erați fiul ploii, dacă o luăm așa. Că dumneavoastră mă faceți pe mine cu gașca de excroci care am avut. Erați fiul ploii înainte și acum sunteți cel mai mare grof. Nu așa sunteți cel mai mare grof de aici, din comună. Nu așa arată. Păi dar nu că nu așa arată. Domnul meu, nu așa arată. Păi, din câte am înțeles, ascultați un pic sau nu mă ascultați? Domnul Mă primar. ascultați sau nu mă Păi ascultați? eu vai de mine, țipați la mine? Păi da. Vreți să mă intimidați? Nu. Mă, nu mă intimidați deloc, domnul primar. Sunteți un expert. Absolut deloc. În fața mea sunteți un expert. Eu deloc nu mă intimidez. Bine. Dacă o luăm așa. Păi nu ridicați tonul la mine, că n-aveți niciun drept să ridicați tonul la mine. Dar mă ascultați? Păi să nu ridicați tonul, bine? Dar mă ascultați? Că nu mă intimidați pe mine deloc. Sunteți un excroc. Da, sunt un escroc. Pe ce vă bazați? Pe cifre. Pe ce vă bazați? Care sunt cifre? Aici sunt cifrele. Pe cifrele sunt la dumneavoastră în exercițiul financiar declarat. Al dumneavoastră personal, familia dumneavoastră. Și firmele UDMR pe care dumneavoastră le protejați. Păi nu, da, eu mint? Păi vede toată lumea, nu trebuie să mint. Nu numai eu. Toate firmele care care trăiesc. Vreți să mai spun în față? Vine lemn de foc la depozit de acolo, lemnul de foc care vine, ăla este cu acte de uscat, cu avize de uscat și în mijloc este băgat lemn bun. Păi la depozit se sortează.
Păi știu, eu știu, dar se sortează, Se vinde de acolo, dar care lemnul bun, unii dintre reprezentanții dumneavoastră, Care sunt aia? sunt pe lângă depozit. Care? Sunt lemne care sunt. Spuneți-mi pe De exemplu, este domnul Billy Boc Robert, este viceprimarul. Cât este să treacă lemnul, că doar multă lume zice că, uite, lemnul ăsta e pus pentru domnul Robert, e pus deoparte. Ziceți niște neadevăruri. Păi nu că zic. Bine. Dacă aveți dovezi, puneți pe Facebook dovezile respective și vă ascultăm. Dar până ce nu aveți dovezi, până atunci să nu vorbiți prostii. Eu nu am vorbit prostii, nici nu vreau să ridic. La firmele mele, care am 3-4 firme cât avem noi, de familie și așa mai departe, cifrele de când sunt primar, cifrele de afaceri au scăzut, domnul Iure. Ați greșit enorm. Puteți să vă căutați pe site-ul Ministerului de Finanțe cum arată cifrele, înțelegeți? Și după aia mai vorbim. Nici nu asta contează. Nu asta contează. Nu asta contează. Haideți. Deci nu asta contează. Contează în primul rând starea populației. Starea populației care este? Cu pășunea am clarificat. Deci cu plășunea. Deci starea populației care este? Noi din ce trăim? Vreți impozite mari? Vreți salarii mari? La primărie faceți-o puțin, mai reduceți și din personal ca să aveți bani, ca să aveți plan. Păi dacă vine legea, dumneavoastră vine legea, bun. Nu. Dacă este, atunci faceți de așa manieră, adunați banii și din altă parte, nu pe spinarea noastră. Nu, bine că am ajuns la impozit. Așa. Vedeți? Asta am așteptat. Că dumneavoastră... Dar nu e nicio problemă, că doar de aia. Nu, că e că la... Uitați-vă ce ați mai notat acolo. Da, impozite că și eu nu taxe. mi-am notat, eu doar vă răspund. Impozite și taxe, nu? Momentan, adică pe anul trecut, Primăria Dimeș-Făget a încasat impozite și taxe de 1,7 milioane de lei. Clar, nu? Până acum. Asta în bani vechi cât e? 17 miliarde. 17 miliarde. Nu? Scoatem afară 6 miliarde de lei taxă pe gunoi, care dăm la județ. Nu intră în buzunarul nostru. Nu? Rămâne 11 miliarde. Dar puteți să ne notați. Da, o să rămână înregistrat. Nu e problemă. Din 11 miliarde scoatem 3 miliarde iluminatul public. Și curentul electric la nivel de comună, nu? Rămâne 8. Nu? Din 8 miliarde scadem afară programele de contabilitate și ce mai avem, telefonie și așa mai departe, ce avem. Rămâne nu știu cât. Din aia 8 miliarde trebuie să mai scoatem cu ce întreținem drumurile, cât de cât putem să întreținem. Motorina. Altceva nu. Motorina. Nu? Și ce rămâne din el? Când fondul de salarii avem undeva peste 2 milioane de lei. Numai în ultimul timp, să vorbim de o investiție care am făcut din buzunarul nostru la nivel local, drumul de la Boluvăniș. 2 milioane de euro. Nu? 2 milioane de euro. Ăla vine 10 milioane de lei. Din care am avut 7 milioane și ceva bani strânși, primiți de la guvern și așa mai departe. 7 milioane de lei. Restul am împrumutat. Împrumutul ați greșit. Am împrumutat 2,8 milioane de lei, adică 28 de miliarde de lei. Pe 5 ani de zile. Clar. Hotărâri, documente, dacă vă interesează, vă dau. Ce credeți că din ce putem să facem noi investiții la nivel de local? Dacă nu din taxe și impozite. Dar aici e gaura mare, adică dacă luăm pe bucățele, dacă nu ne ajuta, cum ziceți dumneavoastră, că suntem la guvernare, domnul Tanțuș, domnul ăla, prin minister să vină la rectificare bugetară 1 milion, 1 milion jumate, nu puteam să facem nici drumul de la Boluvăniș. Apreciem. Nu. Cealaltă. Dar dacă ca să nu intrăm, dacă e cu subiectul ăsta, cu cele... Da. Cât ați zis acolo? A zis 2 milioane de euro. Da, 10 milioane de lei. A zis 2 milioane de euro. 10 milioane de lei. 10 milioane de lei. Păi eu ce vreau să vă spun? Eu din câte știu, eu nu mai eram consilier în 2020, administrația ocolului Silvic
era asigurată de șeful de ocol Oltean Simion, care a reușit să facă pentru dumneavoastră, pentru dumneavoastră, adică pentru ocolul Silvi, care normal se descarcă în primărie, deci toate veniturile lor, la urmă, ce rămân, se descarcă. Ocolul Silvi v-a lăsat dumneavoastră, din ce am înțeles eu, vreun 1.000.000 de euro. Nu e adevărat. Deci eu asta am înțeles, că v-a lăsat ocolul Silvi. No, bun, asta, eu asta... În primul an de mandat al meu am încasat 2 milioane de lei, adică undeva la 400.000 de euro. No. După aia, fiecare an am încasat câte 1.000.000 de lei, undeva la 200.000 de euro. Și tot prin aportul lui, Da? acum eu nu vreau să-i aduc Foarte lui, bine, nu e o problemă. tot prin aportul lui din cum ar veni, din faptul că era foarte bine pregătit, a reușit să vă asigure o subvenție din partea Uniunii Europene pentru niște păduri care le-ați înregistrat. Era vorba de vreo, 100 și ceva de mii de euro, nu? Nu era prin aportul lui, aici vă... Păi cum nu? Cum nu? Aici vă contrazic. Pe mine m-a căutat un domn care zice că a intrat un fond de mediu pe zona de liniște, dacă suntem acord să facem proiectul ăsta. Și am zis că da, suntem de acord. Atunci era domnul Simion, șeful de ocol, și am trimis în spate să pregătească actele, că ei trebuia să facă actele, și am implementat împreună. Nu numai era, nu meritul. În fine. Dar în fine, la urma urmei, da, am înțeles. Deci, deci nu e nicio problemă. Eu pentru tot ce se face nu am absolut deloc, nu contest nimic. Da. Dar totuși, fiecare când vorbește, urmărește pe el să tragă, știi, felia de tort. Deci să treagă la el. Eu nu vreau să iau felia niciunul. Atâta vreau să spun, atâta vreau să spun. Da. Pădurea asta a fost dată cu un scop pentru cetățeni. Ca să dezvolte comuna. Înțelegeți? Dar Pentru cetățeni. Vedeți dumneavoastră, primarul de la Sfântul Gheorghe ce a zis? Eu degeaba mă uit să dezvolt orașul acum când lumea o duce rău. Când lumea o duce rău, trebuie să înțeleg oamenii să mă aplec asupra lor. Degeaba mă uit. Nu vorbim de o gradă altcui. Nu, dar eu vă dau un exemplu care nu numai pentru Ghimeș ar fi și că sunteți dumneavoastră udemerist, este pentru toată țara. Este un om care s-a aplecat asupra cetățenilor lui din... Domnul, noi vorbim de problemele noastre comunale. Nu vorbim de Păi problemele... astea sunt problemele noastre. Noi vi le expunem. Revenind înapoi la taxe și impozite, că ce facem cu banii, că dumneavoastră ziceți... Că până la urmă eu sunt de vină că e viața grea aici și eu nu pot să... Păi dumneata trebuie să te lupți, eu de-aia am venit aici. Luptă-te ca să avem masă caldă la secția română, nu să te scuzi. Deci dumneata trebuie să te lupți să am și la toate școlile masă caldă. Nu trebuie să-mi arunci mie sau să te scuzi cu nimic. Luptă-te să nu fim discriminați. Să nu ne simțim discriminați. Nu am scuzat nimic. Deci să nu ne simțim discriminați. Dumneavoastră erați un partid care mereu ați plâns că sunteți discriminați de 36 de ani. Dar văd că dumneavoastră ați ajuns cei mai mari discriminatori. Domnul, te-am ascultat că mă ascultați. Eu vă ascult, sigur. Dumneavoastră... Intervin și eu. Auziți? Sunteți... Nu mi-arătați, că știu că mi-a zis că sunt un excroc. Știu că mi-a zis că sunt excroc. Eu sunt excroc, că îmi cer dreptul. Am înțeles că îmi cer dreptul. Și ce s-a întâmplat cu impozitele? Haideți să luăm la rând. Acum ultima achiziție pentru școala Liceul Tehnologic de 280.000 de lei din bugetul local am luat un autobuz. Am făcut o grădiniță la Tărău și tot din bugetul local de 1,4 milioane de lei. Vă felicităm, este un lucru. Acum, prin CNI, ne chinuim să facem liceul tehnologic la mare de la liceu cu 12 milioane de lei. La care avem și încă un aport. Vă și laud pentru treaba asta. Aveți o grămadă de fapte pozitive care le-ați făcut. Eu n-am venit aici ca pe dumneavoastră să vă acuz de ceea ce ați făcut. Foarte bine că ați făcut. Sunteți gospodar. Vreau să înțelegeți că și la celelalte secții din comună merită să mănânce copiii ăștia. Luptați-vă și pentru noi. Pentru noi. Deci asta și luptați-vă ca să avem locuri de muncă.
aduceți firme, nu contează de unde, aduceți firme aici, să facă o Dacă așa croitorie. merge- Dacă așa merg firmele mele foarte bune, atunci vă angajez eu la firma mea ca să aveți un loc de muncă. Eu nu știu că dacă îmi Dacă dai, așa ziceți. trebuie să-mi dai Dar, aveți- un post bun pentru mine ca... Domnul Viorel, fiți atent aici, dumneavoastră ați ridicat niște probleme care sunt foarte puține adevărate. Nu e adevărat că nu Foarte mâncăm, puțin. de aia nu mâncăm. Eu asta mă doare cel mai tare că... Cealaltă chestiune, dumneavoastră aveți tot dreptul la toate, că trăim într-o țară democratică. Păi totdeauna cel care plătește are drepturi față de celălalt. Domnul primar, n-ați știut plătim. treaba asta. Depinde cât plătim. Înțelegeți? Depinde Cel cât care vă plătește ca să fiți într-o funcție, nu de aia vă ține acolo că sunteți frumos. Domnul meu. M-ați înțeles? Domnul meu, fiți atent aici. Că nu sunteți așa că... Eu am devenit primar că am vrut să fiu eu. Foarte Și bine. mulțumesc frumos. Eu am zis și asta. Cetățenii Comune Ghimeș, faceți Să ajute dumneavoastră. Dumnezeu să iasă cel mai bun. Înțelegeți? Să ajute Dumnezeu să iasă cel mai bun dintre cei care au candidat. Și mulțumesc Eu mult. chiar m-am bucurat că Dumnezeu a ajutat. Domnul- Dar dacă dumneavoastră vă întoarceți împotriva noastră, ca și, păi dacă vă întoarceți împotriva noastră, Împotriva păi atunci, dumneavoastră mă întorc, atunci împotriva Dumnezeu voastră. nu mai o să fie cu dumneavoastră, domnul primar. Aveți grijă ce vorbiți că poate vă bate Dumnezeu. Dumnezeu nu o să fie cu dumneavoastră. Țineți cont de treaba asta. Nu face diferență Dumnezeu între noi. Domnul Viore, mai aveți ceva de zis? De ce să zic, domn primar? Ați înțeles care treaba? Am lăsat o petiție aici, nu vreau să vă mai încurc. Vă răspund în Nu. 30 de zile la petiția respectivă. Nu. Încercăm să rezolvați treaba. Nu vrem să ne atacăm politic, să ne atacăm. Nu e politic aici. Noi, aici, că eu nu sunt membru în niciun partid, nu sunt consilier, nu sunt nimic. Văd că consilierii ceilalți stau degeaba aici, poate să fie Domnul PNL, Viore, domnul Viore. PNL, ăla singur de la USR, ăla singur s-a abținut. Am văzut în ședința de consiliu. Păi eu vă ascult. La sfârșit. Înclinați-vă și spre noi, că nu avem ce face. Aveți majoritatea absolută, domnul primar. Sunteți 8 consilieri, gândiți-vă și la noi. Eu de obicei... 8 consilieri de la UDE, puteți să luați o Vă hotărâre. ascultați un pic. Da, nu vă supărați. ascultați. Vă rog să nu vă supărați. Taceți din gură, vă rog frumos. Da. Domnul meu, dumneavoastră ziceți că suntem majoritari. Eu, de când sunt aici primar, niciodată, niciun proiect de hotărâre n-am luat numai cu majoritate. Am luat cu majoritate absolută. Foarte Pot bine. să le numer Foarte bine care că ați au luat. trecut cu un singur vot împotrivă sau Să le abținere. fie rușine la ceilalți consilieri, Nu. de la PSD, de la PNL și cei care au votat cu majoritate absolută ca să mănânce numai Doni Gargai. Nu. Deci, din Dar punctul ăla dumneavoastră de sunteți vedere, acum, domnul Viore, din punctul ăla de vedere, n-am nimic împotrivă. Interesul dumneavoastră să vă protejați electoratul. Văd că ceilalți consilieri votează majoritar cu dumneavoastră. Probabil le oferiți niște facilități. Da. Cine știe Dau ce o motive grămadă de au. bani. Sau nu au empatie. Păi da. Domnul Viore, ați terminat? Da, eu nu mai intervin. Da, e rușinos să dumneavoastră să vorbiți. Dar eu, Dacă ați venit la domnul mine, primar, dar e nu suntem, rușinos. nu suntem. Dacă- Eu dacă- sunt, dacă- pentru dumneavoastră e mai greu. E mai greu puțin, ba da, pentru dumneavoastră e mai greu că dumneavoastră sunteți la dispoziția noastră a cetățenilor, pe când eu fac parte din cetățeni. Nu știu dacă sunt ultimul, nu știu dacă sunt primul, nu mă consider nici așa, nici așa. Dar dumneavoastră aveți obligația și poziția proastă că trebuie să răspundeți tuturor cetățenilor. V-am răspuns, nu v-am Nu. răspuns? Păi, V-am răspuns la toate. păi Dar mă foarte ascultați? bine, eu vă ascult. Cum să? Și acum vă rog frumos 2 minute să nu mă întrerupeți, dacă se poate. Putem să ne și uităm la... Că nu intervin. 2 minute, dacă puteți să mă ascultați. Corect. Ați zis că dumneavoastră nu faceți parte din niciun partid politic. Poate. Dar dumneavoastră din 90 încoace ați făcut parte din toate partidele politice care exista în România. Făceam parte și din UDMR, dacă făceați secția Acolo română. n-aveți ce să căutați. Dacă nu ați Acolo făcut, n-aveți ce să dacă căutați. n-ați făcut secția română, nu m-am băgat la UDMR. Mă băgam la UDMR că poate îi vedeam mai pregătiți Dar nu mă pe ascult, aceia. dar nu mă ascult. Pe aceia îi vedeam mai pregătiți. Ce să facem, domnul? Eu m-am băgat la partidele
care au sprijinit comunitatea. Dacă am văzut că nu sprijină comunitatea, n-am rămas în niciun partid. Ați văzut ce se întâmplă la nivel de comună? PNL-ul, PSD-ul, toți votează cu UDMR-ul. Așa este așa e și în Parlament. Așa e peste tot, văd că aici e foarte clar. Deci nu avem ce să discutăm. Trebuie să schimbăm totul, până și mătură și tot trebuie schimbat, că nu avem ce să facem. Taxe ne-ați băgat, de toate ne-ați băgat, totul este împotriva cetățeanului. Și dumneavoastră veți fi în situația asta și oricine dintre noi de aici vom fi în situația asta. Când nu veți mai fi primar, gândiți-vă. Cum a zis pe internet un cetățean? A zis că Vereș Toiotilo, Dumnezeu să-l odihnească, la 60 de ani a plecat și n-a dus nimic cu el, numai chiloții. Așa o să zică despre fiecare. Haideți să fim o comună ca lumea, să ne împăcăm, să trăim toți, plătim și impozite, plătim de toate, dar să putem trăi toți. Nu asta e problema până la urmă. Și vă mulțumesc frumos pentru că ne-ați ascultat. Și nimic mai mult. Eu efectiv nici nu vreau, chiar sincer, vă dau mâna cu dumneavoastră, că nu mai vreau să stau, că e și prea cald. Eu nu vreau să dau mâna cu dumneavoastră niciodată. E bun, dacă nu dați mâna cu mine, nu dați, eu sunt vaccinat. Nu mă ascultați. Vreți să vă mai ascult, vă ascult. Dacă... Nu vă dau mâna, că n-am de ce să dau mâna cu un excroc. Bun, am înțeles, sunt excroc. Și la obiect. Nu e niciun fel de problemă. Până acum, când am cerut să mă ascultați, nu m-ați ascultat. Aia înseamnă că ești excroc. A fi excroc înseamnă să bagi mâna în buzunarul, în buzunarul cetățenilor, să bagi mâna, să iei. Ce am făcut eu, domnule? Eu am plătit impozit și dacă eram asociație pe banii ăia. Care asociație a plătit? Am casat după fiecare a avut vechime. Se poate verifica. Mă nu că dumneavoastră faceți parte dintr-o tagmă de oameni care este foarte rău intenționată. Deci eu nu vă spun excroc, sunteți rău intenționat. Nu vreți să ne asociem, numai dumneavoastră ca partid vreți să dirijați totul, să luați totul pe persoană fizică și pe partidul dumneavoastră. Și cu asta basta. Păi foarte bine efectiv. Nu, păi asta este. Deci când este vorba de excroc, nu vreau să candidez, nu vreau să fiu niciun primar, eu nu de-aia venit. Sunt cetățean, am plătit de atâta timp, cu asta nu ne-ați lămurit. Să știți că nu faceți bine când vă poziționați mai sus decât cetățeanul. Nu mă poziționez. Deci îmi pare foarte rău. Nu vă poziționați. Eu am respectat, dar dumneavoastră nu vreți să mă respectați. A zis că nu dați mâna cu un excroc. Păi de ce nu dați mâna cu mine? Că v-am făcut. Păi de aia că dacă vă ascult, dați mâna cu mine. Nu. Păi atunci eu v-am ascultat până acum. Să mai discut. Păi nu, am înțeles. Nu mai zic. Atunci le dau cuvântul și... N-am ce să discut. Foarte bine, eu sunt oaia neagră. Dacă eu sunt oaia neagră, atunci... Dacă dumneavoastră nu m-ați ascultat, că nu mai vorbiți dumneavoastră de o jumătate de oră și eu mă asist la vorbele dumneavoastră, ce ziceți? Și nu vreți să vă demonstrez, adică eu nu trebuie să vă demonstrez ce neadevărul vorbiți, că puteți să găsiți și pe internet, și cu firme, și așa mai departe. Dacă nu vă interesează pe dumneavoastră adevărul, atunci eu n-am ce să discut cu dumneavoastră și nu am cum să vă dau mâna. Dumneavoastră veniți cu rea intenție. Dar la urma urmei aveți tot dreptul. Aveți tot dreptul. Înțelegeți? Eu mai mult n-am nimic ce să zic. Eu nu știu. Înțelegeți? Am înțeles. Bun, accept din partea dumneavoastră, pentru că sunt în birou dumneavoastră, nu am ce să fac. Dumneavoastră sunteți primar. Dacă dumneavoastră considerați că eu sunt excroc. Sunteți. Da, e bun. Dacă poate nu cunoașteți termenul. Poate. Termenul de excroc. Poate nu știu. Păi nu știu, dar dacă... Păi ei sunteți ungur, că cineva asta e. Nu poate să afirme că e ungur. În România ești ungur, e cetățean, nu contează. Nu există deosebire. În comuna noastră se face un pic de deosebire
Și vă spun și de ce. De la secția română să plece la secția maghiară, de aia doriți dumneavoastră să mănânce numai acolo. Domnul Viorel, Și ca dacă ați spus că sunt excruc, să fiu până la capăt să vă spun adevărul. Deci vreți să eliminați secția română, vreți să luați copii, mai ales cei care sunt cu limbă. Vreți să... Deci urmăriți ca să-i atrageți la secția maghiară și efectiv urmăriți o maghiarizare. Asta este adevărul. Că eu sunt excroc, v-am spus pe șleapă. Credeți dumneavoastră, eu n-am nimic de adăugat. Ce să zic? Dacă mai aveți de spus, ce să mai zic? Să N-am mai zis nimic, nu mai zic nimic, nici nu mai... Ce să mai zic? Dacă puteți să asigurați, puteți să faceți ceva, să vă asigurați și la celelalte, e bine. Faceți ceva și pentru ea. Depinde de mine, am asigurat, credeți. Pe mine m-ați făcut excroc, dar copilul meu e la secția română. Ce să fac? No. Nici dacă vreau, nu pot să-l duc la secția maghiară. Dar cine va obliga? Nu, dar nu trebuie să dar vezi că dumneavoastră mă obligi pentru că nu-mi dai loc de muncă, nu mi-asigur locuri de muncă, nu mi-asigur posibilități de trai. Sincer să fiu, nu cred că primarul are treaba. Păi cum n-are? De ce sunteți acolo? Asigurați, faceți condiții să fie pentru toți. Să facem, domnul. Asigurați condiții, da. Asigurăm. Să vină firmă, să se deschidă ceva fabrică sau ceva lonuri, să lucreze la croitorie, femei. Sunt o grămadă de săli libere. Păi da, ce facem? O tâmplărie s-ar putea face. Ce să vă mai spun? De ce nu oamenii să poată să muncească aici, să de aici să câștige bani? Se duc departe de familie, nu e nimeni. E greu, domnule. Domn primar, nu ați fost, dumneavoastră faceți parte dintr-o generație care nu ați dus greu, domnule. Generația bananierii. Ați înțeles? Generația celor cu banana. Efectiv. Păi dacă dumneavoastră sunteți bananieri, înțelegeți? Atunci așa interpretați treaba, că cei care vor să trăiască aici în comună sunt excroci. Ce să mai zic? Numai dumneavoastră sunteți. Bun, am înțeles. Numai dumneavoastră. Păi e dezavantajul meu că știu să vorbesc, domnul primar. Nu mă lăsați să vorbesc eu. Mulțumesc frumos. Eu v-am lăsat că am înțeles ce este vorba și dumneavoastră ați înțeles bine și eu. Nici nu mă apucam să înregistrez, că nu asta e ideea. Domnul primar, aș avea și eu o mulțumire.